Atunci e o 4.000 de lei. Dacă prinde panoul ăla de uși. Am 40-50 de grame. Vacă. Așa cu metri, așa. Am olimțit, Dragoș, și pe tine. Cum ești pula în gura ta, născule? O te vă, dracule. Nu vrei să iei locul lui Dragoș? Băi, Vasile! Cucule! N-ați mă treat să ai drecă de panorame. Panorame, băi! Jumare! Jumare! Ce faci, mă? Pus grinda? N-ai mai pute capra acum, a? Aoleu, mamă. Aia, tată, lucrare aici. Nu căcat. Lucrare cât un bloc. Asta e, tată. Dar cu ce repede și am bidon 2 de bere să ne servesc cu bere așa, să zic că luna e altceva ce-a dat patronul ăsta la muncicări. Așa când ne vede am murit.